Mărit să fie Domnul! Iubiți frați și surori, mărim numele Domnului și binecuvântăm numele Domnului, pentru că Dumnezeu față de noi și în ziua aceasta și-a reînnoit bunătățile sale. Dacă ne uităm în viața noastră, vom vedea că Domnul ne-a făcut mult bine. Câți semni de-ai noștri, în dimineața aceasta, nu au putut să se ridice din pat. Cât sunt bolnavi și stau acasă. Alții nu mai sunt nici bolnavi, dar mai sunt nici în viață. Au trecut la cele veșnice. Alții au alte și alte probleme cu care se confruntă. Dar pentru noi, care suntem astăzi în vulcan și suntem aici în casa Domnului, Dumnezeu și-a reînnoit bunătățile sale. Și pentru că a făcut lucrul acesta, se cade în dimineața aceasta să îl lăudăm, să-l binecuvântăm și din toată inima noastră să strigăm trăiască Domnul! Iubiții mei, frați și surori, facem lucrul acesta pentru că așa am citit în Scriptură, în ziua aceasta, așa am citit și spunea Cuvântul lui Dumnezeu, cei ce sunt pe pământ, cei ce locuiesc în lumea aceasta, ei trebuie să îl laude pe Domnul. Deci așa am citit în Cartea Domnului. Dacă ați fost atenți la citire, așa am observat că și toate făpturile care sunt în cer, în cer, acolo sunt îngerii, serafii, pătrini, nu. Toți care sunt în cer, ce să facă? Să laude numele Domnului. Apoi am citit mai departe și cei care sunt pe pământ. Cine sunt pe pământ? Noi oameni, nu? Noi oameni suntem aici pe pământ. Și ce trebuie să facem? Să lăudăm pe Domnul. Apoi am citit mai departe și spune că cei ce sunt sub pământ. Cine sunt sub pământ? Cine? Minerii. Noi am fost sub pământ. Nu-i așa? În 80 când am început activitatea la mină, a fost 6 ore. Apoi a trecut la 8 ore și mai încoace făceam cu Florea Ionel, nu? Orele suplimentare care stăteam sub pământ cât? 12 ore. Nu? Ca să ne ajungă banii. Și Biblia spune că cei ce sunt sub pământ, ce să facă? Să laude pe Domnul. Deci noi, vineri, am avut harul acesta. 12 ore să fim pe pământ și 12 ore să fim sub pământ. Și acolo ce trebuie să facem? Să lăudăm pe Domnul. Și apoi spune Biblia mai departe că cei ce sunt pe mare, noi n-am avut harul să fim pe mare, dar marinarii au harul acesta să fie și pe pământ și pe mare. Și pentru că sunt într-o parte și în alta, ce să facă? Să laude pe Domnul. Apoi spune Biblia și tot ce are suflare și tot ce se află în aceste locuri, le-am auzit zicând a celui și așa de pe scaunul Domnului și a Mielului să fie lauda, cinstea, slava și stăpânirea în vecii vecilor. Deci Cuvântul Dumnezeu în dimineața aceasta ne spune că și noi trebuie să lăudăm pe Domnul. Să-L glorificăm pe Domnul în orice loc, în orice vreme, oriunde am fi, oricare ne-ar fi poziția noastră. Că suntem sănătoși, că suntem bolnavi, că suntem în casa Domnului, că suntem la locurile de muncă. Noi trebuie să lăudăm pe Domnul. De ce? Pentru că aceasta este dorința lui Dumnezeu, ca tot ce are suflare să laude pe Domnul. Doamne, ajută-ne să îl lăudăm pe Domnul. Și Domnul ne-a dat harul acesta să fim în casa Domnului și să putem face lucrul acesta. Iubiții mei, frați și surori, Domnul dorește lucrul acesta să-l facem. Domnul dorește, Domnul așteaptă lucrul acesta să-l facem. Și am văzut că nu suntem noi primii care facem lucrul acesta. Nu suntem noi cei ce am început lucrarea aceasta. Și Scriptura ne prezintă că cei ce au făcut lucrul acesta sunt cei care sunt în cer, înaintea noastră. Cei ce au fost dinaintea noastră l-au lăudat pe Domnul.
Și nu suntem noi ultimii care vom lăuda pe Domnul. Cei care vor ajunge în cer și vor sta la dreapta lui Dumnezeu și vor fi acolo, îl vor lăuda pe Domnul. Și de aceea noi trebuie să intrăm în tiparul acesta, în a lăuda pe Domnul. Acum, întrebarea se pune, pentru că în ziua aceasta Cuvântul Dumnezeu ne vorbește de laudă, să lăudăm pe Domnul, se pune marea întrebare, cum să lăudăm pe Domnul? Cum să lăudăm pe Domnul? Pentru că am citit în cartea Domnului că și tot ce are suflare se laude pe Domnul. Dar ca lauda noastră să fie plăcută înaintea lui Dumnezeu, să fie primită înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu ne-a pus câteva condiții. Nu oricum. Și Dumnezeu ne-a pus câteva condiții ca noi să îl lăudăm pe Domnul. Pentru că unii vor zice, da, Domnule, și eu am lăudat. Găsând în Scriptură, vor veni unii și vor spune, Doamne, dar și eu am predicat Evanghelia. Alții vor spune, Doamne, dar și eu am fost și am prorocit. Și totuși Domnul le va spune un singur lucru, duceți-vă de la mine. Deci oamenii care au lăudat pe Domnul, l-au glorificat pe Domnul, care l-au proslăvit pe Domnul, și totuși au parte să audă cuvântul acesta, duceți-vă de la mine. Deci, de ce să ne ducem? Căci lauda noastră n-a fost în tiparul lui Dumnezeu. Și aș vrea în dimineața aceasta să vă arăt câteva lucruri din Cuvântul Dumnezeu, cu Cuvântul Dumnezeu, cum trebuie să-L lăudăm pe Domnul, ca lauda noastră să fie plăcută. Ca noi, cei care îl lăudăm aici pe Domnul, să-L putem lăuda și în împărăția Lui. Când ne vom reîntâlni pe Domnul, să nu plângem. Pentru că găsim scris în Scriptură că au fost oameni, s-au întâlnit cu Domnul. Și când s-au întâlnit cu Domnul, n-au avut parte să audă vocea aceasta, vino, slugă bună și credincioasă. Și intră în bucuria stăpânului. Găsim scris în Scriptură că au fost oameni care s-au întâlnit cu Domnul. Și Domnul le-a spus, duceți-vă de la mine. Blestemați-l în focul cel veșnic. Ca să n-ajungem acolo, să nu facem lucrul acela, sau în Luca, capitolul 16, versetul 19, jos, ne arată despre bogatul. A început, s-a întâlnit cu Domnul și când s-a întâlnit cu Domnul, n-a avut parte de un cuvânt care să-i aducă mângâiere. N-a avut parte de o picătură de apă care să lucrească sufletele. Și ne întrebăm de ce? Pentru că Dumnezeu ne-a lăsat cartea aceasta, cartea aceasta lege. Și eu să o spune, cartea aceasta lege să nu se îndepărteze de gura ta. Să nu se îndepărteze de inima ta. Deci tot ce este scris în ea să fie în noi, în noi, și apoi să fie pe buzele noastre. Și Domnul dorește ca noi să îl slujim așa cum îi place Lui. Și aș vrea să vedem un prim lucru pe care îl cere Domnul, cum să îl slujim. Și găsim scris în cartea Domnului, în 1 Cronici, capitolul 28, versetul 9. Spunea, și tu, fiule Solomone, cunoaște pe Dumnezeu Tatălui tău și slujește cu toată inima. Deci, ca slujirea noastră să fie primită înaintea lui Dumnezeu, în primul lucru pe care trebuie să fie, să-L cunoaștem pe Domnul. Să-L cunoaștem pe Domnul. Să-L cunoaștem pe Dumnezeul nostru. Să-I cunoaștem pretențele Dumnezeului nostru. Să-L cunoaștem pe El, pentru că dacă nu-L cunoaștem pe El, nu știm, nu-I vom cunoaște nici pretențele Lui. Și dacă nu știm pe El, nu putem să-I slujim din toată inima. Fiule, spune Scriptura, dă inima ta. Ne-a spus Domnul, dă-mi o cămăruță din inima ta, dă-mi o parte din inima ta. Și Domnul a spus, fiule, dă inima ta. Și tu, Solomone, slujește-i lui Dumnezeu cu toată inima ta. Iubiți frați și surori, dacă vrem ca lauda noastră să fie primită înaintea lui Dumnezeu, noi trebuie să-I slujim cu toată inima noastră. Cu toată dăruirea noastră. Nu cu jumătăți de măsură, nu cu sfert de măsură. Pentru că dacă vom sluji numai cu jumătăți, dacă vom sluji numai cu sfert, Dumnezeu nu primește. Dumnezeu vrea ca toată jertfa pe care o aducem să fie o jertfă întreagă.
Să fie fără cusură. Jertfa care este stârpită, care este luată din ea, nu este primită. Și de multe ori poate ne vom întreba și noi. Domnul ne-a dat o zi în care să-i slujim. Iată ziua aceasta, duminica, să-i slujim Domnului. Să stăm în casa Domnului, să facem lucrările Domnului. 6 zile ni le-a dat 9 și una ne-a dat-o să-i slujim Domnului. Domnul cere ca să-i slujim cu toată inima și sau în toată ziua. Deci ziua Domnului să fie a Domnului. Ioan spunea, în ziua Domnului eram în Duhul. Deci în ziua Domnului eram în Duhul. Și acolo Dumnezeu a avut parte de Dumnezeu a avut să-i arate lui Ioan o anumită revelație. Și Ioan a avut parte de harul acesta să-l vadă splendoarea cerului. Deci ca noi să avem parte de binecuvântare în slujire, să ținem cont, să-i slujim Domnului cu toată inima. Deci în ziua Domnului să fim ai Domnului. Lăsăm ale noastre, lăsăm tot ce este al nostru și să-i slujim Domnului. Venim în casa Domnului, stăm o oră aici, ora aceea să nu ne tulbure telefonul, să nu ne tulbure alte lucruri și ora aceea noi vrem să fim dedicați Domnului. Deci în ora aceea eu stau în casa Domnului și îl laud pe Domnul. O oră am zis că îl laud, dar vin și îl laud pe Domnul. Domnul cere ce am promis să ducem la împlinire. Ziua Domnului este a Domnului, nu este a mea. Nu este a mea. Ziua Domnului vin la biserică, vizitez bolnavi, citesc cuvântul, mă rog, fac și alte lucruri care îi aparțin Domnului. Și dacă vom face așa, jertfa noastră va fi primită. Și doresc ca Domnul să ne ajute să facem lucrul acesta. Deci, primul lucru pe care îl cere Domnul, îl cere cu toată inima. Toată ziua. Deci, Domnul cere un întreg. Nu cere altceva. Un alt lucru pe care îl cere Domnului, când venim la slujire, spune în Psalmul 2, aș vrea să citesc de acolo, să vă arăt un alt lucru pe care îl cere Domnul la slujire. Cum să slujim? Psalmul 2, versetul 11. Uitați-vă ce spune. Slujiți Domnului cu frică și bucurați-vă tremurând. Slujiți Domnului cu frică. De ce cu frică? De ce cu frică? Să, totuși să slujim Domnului și spune că slujim Domnului să slujim cu frică. Fraților, slujirea noastră trebuie să fie cu frică. De ce? Pentru că Dumnezeul nostru care este înaintea noastră, pe care noi îl slujim, pe care noi îl lăudăm, spune Scriptura, este sfânt. Este sfânt. Și pentru că Dumnezeu este sfânt, vrea ca gura noastră cu care noi îl slujim pe El să fie o gură cum? Sfântă. Deci slujim Domnului, dar slujesc cu frică. Nu oricum. De multe ori vine și cântăm, vine și spunem poezii, dar nu cu frică de Domnul. Predicăm de aici, nu cu frică de Domnul. Nu cu frică. Nu. Mințim. Vorbim de rău, facem alte și alte lucruri și vin în casa Domnului și vin în casa Domnului și o carte de cântări și cânt. Doamne, ai milă de noi. Primește Domnul? Amin. Am frică față de Domnul, de Cel ce este înaintea mea, pe Cel ce-L laud? El este sfânt. Și spune Scriptura, pentru că El este sfânt, fiți și voi sfinți în toată... Fiți și voi sfinți în toată lauda voastră, în toată slujirea voastră, fiți sfinți. Pentru că dacă nu slujim cu frică, aș vrea să vă spun, slujirea noastră nu are nicio valoare. Cântarea noastră, predica noastră, rugăciunea noastră, tot ce facem noi aici nu are nicio valoare. De ce? Pentru că Domnul ne cere. Nu vă cer eu. Nu vă cer eu. Ci Dumnezeu ne cere. Slujiți Domnului cu frică. Iubiții mei, frați și surori, e cina Domnului astăzi. Și așa este o slujire.
Este și așa sau slujire. Venim la casa Domnului și venim să stăm înaintea Domnului. Cum să ne apropiem de trupul Domnului? Cum? Frică. Cu frică. Cu frică. În calendarul nostru, dacă v-ați uitat în el, veți vedea că acolo avem și Isaia capitolul 6 pus înainte și apoi era Apocalipsa capitolul 5, dar versetul 11 în jos. Vom vedea acolo un om al lui Dumnezeu care l-a văzut pe Domnul. L-a văzut pe Domnul. Și în momentul când l-a văzut pe Domnul și a văzut splendoarea și cerința lui Dumnezeu care o are Dumnezeu, a început să strige. Vai de mine! Vai de mine! Sunt un om păcătos. Sunt un om pierdut pentru că sunt cu buzele. Iubiți frați și surori, ne apropiem de Domnul și aceasta e o slujire. A sta la masă cu Domnul, a atinge mâna, a te apropia de trupul, de sângele Domnului. Noi trebuie să venim cu? Frică. Cu frică. Și spune Biblia, de aceea sunt între voi mulți neputincioși. De ce sunt între voi mulți bolnavi? De ce între voi sunt mulți care dorm în biserică? De ce sunt lucrul acesta? Pentru că se apropie de trupul, de sângele Domnului, nu cu frică. Nu cu frică. N-au frică pentru că se apropie de ceva sfânt. Și au în ei obișnuință. Vin din obișnuință. Fac lucrul acesta din obișnuință. Pentru că așa le e rutina vieții. Să vină să facă lucrul acesta. Dar Domnul ne cere, slujiți Domnului cu frică. Doamne, ajută-mă pe mine întâi. Eu vorbesc în dreptul meu. Predic Evanghelia. Și rog ca Domnul să-mi dea gândul acesta să predic cu frică. Amin, Doamne, amin, Doamne. Ascultă. Doamne, ajută-ne pe toți să slujim Domnului cu frică. Cântăm în biserică, cântați în cor. Cântați cu frică. Uitați-vă ce faceți în timpul săptămânii. Uitați-vă pe unde mergeți în timpul săptămânii. Ce vorbim în timpul săptămânii. Cum ne comportăm în timpul săptămânii. Și dacă constatăm că ceva este rău împotrivit, am făcut ceva rău. Să mergem la marele nostru preot, așa cum a fost învățat duminicile care au trecut. Să ne apropiem de el cu frică și să-i spunem, Doamne, ai milă de mine. Isaia a strigat, ai milă de mine. Și spune că Domnul a luat, a trimis un înger, să ia un cârbun, ne-a prins. Și l-a atins și l-a sfințit. Sângele lui Iisus Hristos are putere să ne curățească de orice păcat. Dar în momentul când eu vin înaintea Domnului cu frică și spun, Doamne, ai milă de mine! Ai milă de mine! Și Dumnezeu vine și face lucrarea. Mergem mai departe și un alt gând, pentru că timpul trece, aș vrea să ne apropiem de cina Domnului de la jumate. Un alt gând pe care îl spune Scriptura, cum să slujim Domnului. Am arătat cu toată inima, deci cu toată inima, al doilea a fost cu frică și al treilea lucru, uitați-vă cum să slujim Domnului. Strigați de bucurie către Domnul, toți locuitorii Pământului. Slujiți Domnului cu bucurie, veniți cu veselie înaintea Domnului. Strigați de bucurie către Domnul, toți locuitorii Pământului, slujiți Domnului cu bucurie, veniți cu veselie înaintea Domnului. Cum să venim înaintea Domnului? Cu bucurie, cu veselie. De ce? Pentru că merită să îi dăm slavă, să îi dăm glorie, să fim veseli, să fim plini de bucurie că Dumnezeu din cer ne-a iubit și a trimis pe Fiul Său în lumea noastră, a trimis pe singurul Fiu să ridice păcatele noastre. A trimis pe singurul Fiu să ia pedeapsa pe care noi o meritam. A trimis pe singurul Fiu să ia moartea pe care noi o meritam. A trimis să ne schimbe viața. Și Iisus Hristos, spune Scriptura, din dragoste și pentru că ne-a iubit, a făcut lucrul acesta. Dumnezeu pentru că ne-a iubit, a făcut lucrul acesta. Și pentru că am fost cuprinși în iubirea lui Dumnezeu, Domnul ne cere să venim înaintea Domnului, nu posomorâți. Și să venim înaintea Domnului cu veselie. Eu sunt în casa Domnului. Și pentru că sunt în casa Domnului, eu îl laud pe Domnul. Îmi ridic mâinile spre cer, îmi ridic inima spre cer, îmi ridic glasul spre cer. Și
și strig din toată inima mea, lăudat să fie Domnul. Eu strig plin de bucurie, pentru că Domnul m-a salvat. Nu? Când îți faci cineva bine, când cineva îți dăruiește, nu ești plin de bucurie? Nu ești plin de veselie? Îți dă cineva o sumă de bani, îți dă cineva un cadou. Cum stai când îl primești? Încruntat? Pentru că El te vede când primești. El te vede cum te uiți la El. Te vede. Dacă omul ne vede, oare Dumnezeu nu ne vede când îl lăudăm? Oare Domnul nu ne vede când noi îl lăudăm pe El și nu lăudăm cu veselie? Nu suntem plini de bucurie pentru că Domnul ne-a mântuit, ne-a iertat păcatele, pentru că Domnul ne-a schimbat destinul, ne-a schimbat din locul în care noi mergeam. Mergeam la iad, mergeam la moarte, la chin, la durere. Domnul ne-a schimbat locul acela și ne-a dat un loc de fericire și de bucurie. Și Domnul vrea ca noi să fim plini de veselie. Uitați-vă la înaintașii noștri. Spune Scriptura și spune istoria despre ei. Ei mergeau pe arenile romane. Ei mergeau acolo. Unii mergeau la lei, alții mergeau să fie arși. Alții mergeau să fie trași pe roată. Alții mergeau să fie împinși de animale de tracțiune. Să fie smulși. Și spune Scriptura despre ei. Ei mergeau pe arenile romane slăvind și lăudând pe Domnul. Apostolul Petru, Pavel, ceilalți apostoli, spune Scriptura, ei erau închiși, erau în temniță și nu plângeau acolo. Și spune Scriptura că ei îl lăudau pe Domnul, îl glorificau pe Domnul, pentru că știau că Cel ce le-a făcut bine merită să fie plin de veselie pentru El. Merită să moară lăudând și glorificând și plin de veselie, pentru că Domnul le-a făcut mult bine. Noi nu suntem nici pe arenile romane, noi nu suntem în altă parte, ci noi suntem în casa Domnului. Suntem în locul acesta unde este prezent Domnul. Și Domnul ne cere nouă să fim plini de veselie, plini de bucurie. Și un om care este plin de veselie strigă din toată inima, lăudat să fie Domnul. V-ați uitat pe stadioane cum strigă oamenii când sunt plini de veselie că e echipa pe care este favorită, câștigă, dă un gol. Ce se aude pe stadioanele acelea? Ce se aude? Uite-o la cea mare, gol! Nu. Dar de biserică în biserică să se audă. Să audă cei nemântuiți, să audă iadul, să audă cei din jurul nostru. Că noi suntem plini de veselie, că Domnul este prezent între noi, că Domnul ne-a iertat păcatele, că Domnul ne-a dat harul acesta să fim copii al Lui. Merită Domnul să fie lăudat, dar cu bucurie și cu veselie. Frați și surori, lucrul acesta îl facem din toată inima. Îl facem cu frică, dar îl facem și cu veselie. Și vrem ca lucrul acesta să se audă. Nu, să nu se audă muzica. Vrem să se audă glasul nostru când laudă pe Domnul. Doamne, ajută-ne să facem lucrul acesta, să-L lăudăm pe Domnul, să-L glorificăm pe Domnul. Pentru că Domnul merită să-L lăudăm pe El, să-L glorificăm pe El. Un alt lucru pe care îl cere Domnul, pe lângă toată inima, pe lângă bucurie, pe lângă frică, Domnul mai cere ceva. Și spune Apostolul Pavel, chiar dacă veți da trupurile voastre și n-ați avea dragoste, n-ați folosit mai nimic. Și uitați-vă ce spune Biblia. Galateni, capitolul 5, versetul 13 în jos. În altfel de slujire. Fraților, voi ați fost chemați la slobozenie. Nu mai faceți din slobozenie aceasta o pricină ca să trăiți pentru firea pământească și slujiți unii altora în dragoste. Un alt lucru pe care ne cere Domnul în slujirea noastră să slujim cu dragoste. Dragoste. Fiindcă atât de mult ai iubit Dumnezeu lumea, fiindcă atât de mult ne-a iubit Dumnezeu. Dragostea lui Dumnezeu s-a demonstrat în fapt. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Fiu ca oricine crede în El să nu piardă și să aibă viață veșnică. Slujirea noastră trebuie să fie o slujire cu dragoste. Dragoste. Dragostea dă totul. Legea dă a 10-a parte. Dar dragostea le dă pe toate. Și noi trebuie să slujim Domnului cu? Dragoste. Cu dragoste. Doamne, pune dragoste. Când avem dragoste, nu mai contează anumite lucruri.
Când îl iubești și ai dragoste față de Dumnezeu, dai pe toate la o parte. Și vii ca să te reîntâlnești cu Dumnezeul tău. Ajută-ne, Doamne! Tineri am fost cu toții. Și toți am îndrăgostit. La vremea îndrăgostelii, nu? Toți am trecut prin perioada aceasta. N-a contat oboseala. N-a contat ploaia de afară. N-a contat frigul, n-a contat soarele. Când știai că trebuia să te întâlnești. Ce făceai? Te duceai la întâlnire. Iubiți frați și surori, partea spirituală, dacă noi îl iubim pe Domnul nostru, dacă noi îl iubim pe Stăpânul nostru, pe Cel care a murit pentru noi, mai contează vremea? Contează oboseala? Contează? Dacă nu-L slujești din dragoste și nu ți-e drag, și nu ți-e dragă, nu? Bai motive. Păi știi că n-a fost vremea prielnică. Am fost cam răcit, am fost puțin bolnav, am avut ceva și n-am putut să vin. Toate acestea denotă că noi, de fapt, nu-i slujim lui Dumnezeu cu dragoste. Nu-i slujim cu dragoste. Deci noi îl slujim doar că așa am fost învățați, suntem născuți într-o religie pentecostală, nu? Doar ne-a spus că trebuie să venim la biserică, să fim duminică acolo. Dacă pot, mă duc, dacă nu, nu. Deci nu-i din dragoste. E din obișnuință, e din cultura noastră să venim la biserică, nu? Dar Biblia spune, slujiți Domnului din dragoste. Dacă îl iubiți pe Domnul și dacă îl iubim, noi venim la casa Domnului din dragoste, nu de zile. Nu că pune comitetul deoparte, nu că ne plictic unul sau altul, nu? Venim la biserică pentru că îl iubim pe Domnul și ne-e drag pe Domnul. Și așteptăm pe Domnul. Sau ce spune în Apocalipsa, ultima carte? Și Duhul și Mireasa zice, vino Doamne Iisuse. Deci pentru că ne-e drag. Venim la casa Domnului și spunem aici, vino Doamne Iisuse. Pentru că ne-e drag de Domnul. Eu îl laud pe Domnul din toată inima, îl laud cu frică, îl laud, nu? Cu dragoste, cu iubire, îl laud pe Domnul, pentru că mi-e drag Domnul, pentru că îl iubesc pe Domnul și fac lucrul acesta. Și de aceea Dumnezeu să ne ajute să facem lucrurile acestea. Nu-ți cerințele mele, nu-ți dorințele mele. Aș vrea să vă spun, acestea sunt cerințele Lui, lui Dumnezeu. Slujirea ta, cântarea ta, tot ce faci tu, să fie plăcut Domnului, noi trebuie să facem lucrul acesta, să-i slujim Domnului din toată inima, să-i slujim Domnului cu frică, să-i slujim cu bucurie, să-i slujim din dragoste. Doamne, ajută-ne să facem lucrul acesta. Pentru că dacă vom face lucrul acesta, va fi ferice de noi. Dacă nu, va fi vai de noi. Lucrurile acestea se văd în viața noastră, în slujirile noastre, în umbletele noastre se văd. Dacă facem lucrul acesta, dacă nu, toate acestea spun de aici cum noi slujim Domnului. Și de aceea rog ca Domnul să ne ajute, să ne dea putere să facem lucrul acesta. Un alt lucru pe care îl cere Domnul. Și spune așa Biblia, ca niște buni ispravnici ai Harului Fiului al Dumnezeu, fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. 1 Petru, capitolul 4, versetul 10. Am arătat cum trebuie să slujim. Acum, Biblia ne arată că Domnul ne-a dat darul pentru slujire. Ca niște buni ispravnici ai Harului Fiului al Dumnezeu, fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. Biblia spune, nu toți suntem învățători. Nu toți suntem proroci. Nu toți suntem văzători. Nu toți. Ci Dumnezeu a împărțit la fiecare anumite daruri. Anumite daruri. La unul a dat darul să facă milostenie. Să facă milostenie. A dat Domnul darul acesta să facă milostenie.
Nu poți cânta în biserică, nu poți predica în biserică, pentru că emoții, eu știu, alte lucruri, nu le poți face lucrul acesta. Dar Domnul, în ogorul său, n-a lăsat pe nimeni șomer. La fiecare a dat câte ceva să facă. Și poate veți spune, păi, eu dacă dau, mă duc și ajut pe Nedelea. Păi, eu cum să-L slujesc pe Domnul? Eu slujesc pe Dan, dau un Dan. Dar ce spune Biblia? În Matei, ori de câte ori ați făcut aceste lucruri, mie mi le-ați făcut. Iubiți, frate, surori, a slujit Domnului înseamnă a face și bine semenului tău. Domnul a dat la fiecare anumite daruri. La altul să învețe, la altul să facă bine, la altul să se roage, la altul să cânte, la altul să predice, dar toate acestea trebuie făcute așa cum le cere Scriptura, nu? Toată inima cu frică, din dragoste. Deci toate acestea, ca să fie primite, trebuie făcute în felul acesta. Aș vrea să vă spun, fiecare dintre noi trebuie să slujim Domnului. Amin. Trebuie să slujim. Slujim așa cum am citit în Cartea Domnului. Fiecare trebuie să slujească. Nu poți să lauzi, nu-i nimic. Ți-o dat Domnul altceva. Fă! Pentru că dacă vei face, îl slujești pe Domnul. Ca niște buni ispravnici aia cu felul lui Dumnezeu. Fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. Pentru că dacă slujim altora, slujim lui Dumnezeu. Îl cinstim pe Dumnezeu și aceasta contabilizează Dumnezeu. Poate n-ai predicat niciodată, dar Domnul îți va da să ție din binecuvântările sale. Din cununa asta să o va da să ție. De ce? Pentru că ai slujit. Tu ai spus, Doamne, dar nu am predicat pe biserică, n-am cântat pe biserică, nu m-am dus să vestesc Evanghelia. Dar Domnul te-a ajutat să coși o aină, să o dai celui lipsit. Domnul te-a ajutat să faci lucrul acesta, atât de înțelepciunea și asta, să faci lucrul acesta. Și dacă Domnul ți-l dă, Biblia ne spune, dacă știți aceste lucruri, ferice de voi, dacă le faceți. Și aș vrea să mă apropii de încheiere, citind din Romani, din capitolul 14, versetul 18. Și aș vrea să... Cine slujește lui Hristos în felul acesta, este propriul lui Dumnezeu și cinstit de oameni. Cine slujește lui Hristos în felul acesta, este plăcut lui Dumnezeu și cinstit de oameni. Care fel? În care fel să slujim? Și repetăm, din toată inima. Cine slujește din toată inima, este plăcut lui Dumnezeu. Cine slujește cu frică, este plăcut lui Dumnezeu. Cine slujește cu bucurie, este plăcut lui Dumnezeu. Cine slujește altora, este plăcut lui Dumnezeu. Și ce-i place lui Dumnezeu, Dumnezeu trimite binecuvântări. Spune Biblia, ce-i plăcut lui, Dumnezeu îi dă din binecuvântările sale. Dacă vreți să primiți din binecuvântările Domnului, dacă vreți să aveți parte de binecuvântările Domnului, haideți să slujim aici, în lumea aceasta, așa cum ne cere Scriptura și Dumnezeu ne va da din binecuvântările sale. Amen.